Salutare și bine v-am găsit pe cameredigitale.ro. Clipul de astăzi este o scurtă trecere în revistă a hârtiei fotografice Kodak de curând sosită în stocul cameredigitale.ro. Hârtia fotografică Premium Kodak este disponibilă în stocul cameredigitale.ro în mai multe mărimi și finisări. Dintre acestea amintim de la cea mai mică la cea mai mare cele 3 dimensiuni disponibile momentan și anume 4R, adică 102x152mm în varianta de 100 de bucăți, 5R, adică 127x178mm în varianta de 50 de bucăți, 4R, 102x152mm în varianta de 500 de bucăți, A4, adică 210x197mm în varianta de 20 de bucăți pentru varianta simplă și premium. Greutățile pentru variantele de hârtie Kodak disponibile în stoc sunt 180 de grame per metru pătrat pentru variantele 4R la 100 de bucăți și A4 varianta simplă, 200 de grame la variantele 5R la 50 de bucăți, 4R la 500 de bucăți și A4 varianta premium și 230 de grame per metru pătrat la varianta 5R 50 de bucăți și 240 de grame pentru varianta Kodak Premium Gloss. Avantajele hârtiei foto Kodak sunt multiple, iar dintre acestea amintim. Printurile realizate cu ajutorul acestei hârtii se usucă instant fiind pregătite în același timp de înrămare, este ideală pentru înrămare sau includerea într-un album foto, absorpția se face mai rapid pentru cerneala utilizată la print, ceea ce înseamnă că fotografiile nu vor avea culori amestecate sau pete inestetice ca urmare a procesului de imprimare. Sunt disponibile două finisări pentru gama standard și premium de hârtie foto, respectiv finisare lucioasă pentru mai bună protecție și aspect, finisare mată pentru reducerea reflexiilor. Hârtia foto Kodak este universal compatibilă, deci poate fi utilizată împreună cu orice imprimantă inkjet de la Canon, Dell, Epson, HP, Brother, Lexmark și altele. Pentru obținerea cele mai bune calități a printurilor cu hârtia foto Kodak, recomandăm următoarele setări ale imprimantei. Pentru gama Brother, selectați hârtia BP71 Natural și setarea de calitate Best. Pentru gama Canon, selectați Photo Paper Pro Platinum și setarea de calitate High. Pentru gama Epson, selectați Photo Paper Glossy și setarea de calitate Text. Pentru gama Lexmark, selectați Other Photo Paper și setarea de calitate Normal. Dacă nu găsiți în recomandările de mai devreme setările de calitate potrivite imprimantei sau hârtiei dumneavoastră, voi atașa la finalul acestui episod pe blogul cameredigitale.ro linkul unde puteți merge pentru a afla recomandarea Kodak în ceea ce privește setările specifice pentru imprimanta dumneavoastră. Ca de obicei, pentru cei interesați, voi atașa la finalul acestui clip linkul de unde puteți achiziționa hârtia foto Kodak online, telefonic la numerele afișate pe ecran sau la adresa Calea Șerban Vodă numărul 270 din București. Până data viitoare, echipa cameredigitale.ro vă urează o zi minunată și toate cele bune!